este o familie de buni prieteni de-ai mei, din Ungurime, să vadă sânge în carnea de vit, că nu vrei să-ți dea cu farfuria în cap, mai patrioți decât unii români. Vă salut, bine ați revenit la bucătăria de acasă. Astăzi o să gătim o vărbioară de vită. Este o rețetă cu dedicație. Un foarte bun prieten de-al meu, Edvard de Belca, m-a rugat să-i arăt o rețetă care se poate face simplu, să-i gătească soției lui, frumoasa Lila. Edi, uite-te cu atenție. Deci aici avem o bucată de vrăbioară, care este foarte frumoasă, este cumpărată de la un producător local. O să punem întâi uleiul la încins. O să o asezonăm doar cu piper, cu rozmarin, nu punem sare acum, și cu cimbru, pe care le-am mărunțit în mojar. Edi mi-a zis că a avut o discuție cu Lila în care ea a spus că doar ea gătește și că el nu vrea să gătească niciodată. El mi-a zis că ar gătit doar că nu știe. Îi arată această rețetă pe care sigur o să o vadă și Lila și nu cred că o să mai scape până nu gătește și el. O să încercăm să vedem dacă s-a încins uleiul. Eu zic că s-a încins. Edi, să ai grijă când pui bucata să nu sară pe tine. Dacă vreți să iasă mai bine făcută, o țineți mai mult. Familia de Belca este o familie de buni prieteni de-ai mei, din Ungurime, din Oradea, dar care sunt mai patrioți decât unii români. Familie de oameni serioși, muncitori și care vor să facă ceva pentru țara noastră. O întoarcem. Am făcut-o așa pentru că el mi-a spus că lui nu-i place să vadă sânge în carnea de vită. Un băiat așa mai mare, el zice că e puțin grăsuț, eu zic că e cam gras. Carnea este făcută cât trebuie, o punem într-o casoletă, acum punem sare pe ea. O acoperim. Și o ținem la cald. Aici unde am prăjit vita, începem să punem restul de ingrediente. Adică
ceapă verde și usturoi verde. Dragul meu prieten, ai grijă să nu arzi ceapa, nu trebuie să o prăjești, trebuie doar să o călești, să te uiți cu atenție la rețetă. Dacă nu vrei să-ți dea cu farfuria în cap. Acum, cu foarte mare atenție, punem vin roșu. Sucul de la o portocală. Punem rozmarin. Cimbru. Piper, sare și amestecăm la foc mic. Până când iese alcoolul din vin. Ca să poți să conduci după aia, după ce mănânci. Că dacă nu-i place, să fugi repede de acasă. Acum o să pun bulion pe care l-am amestecat cu oțet balsamic. Punem și partea verde din ceapă. Și aceste fâșiuțe de coajă de portocală. Punem capacul și lăsăm la foc mic 10-15 minute. Sosul e gata. Edi, uite-te cu atenție aici, în tigaie. Atâta trebuie să-l lași. Dacă lași mai mult, se arde și se afumă. Dacă lași mai puțin, este prea lichid. La final o să-ți arăt și cum trebuie așezat în farfurie ca să o impresionezi pe frumoasa ta soție, pe Lila. Dragii mei, până la următoarea rețetă pe care o să o facem împreună, vă doresc numai de bine.